În țara lui Mură în gură, totul mi este pe măsură. Când mă scol de dimineață, nu la 7, ci la 10, vine o tavă cu dulceață și un pahar cu apă rece. Și dulceața zice, ia-mă, și paharul spune, bea-mă, ia-mă, bea-mă. Ușor de zis, însă gura să deschizi nu-i deloc așa ușor. Ajutor, ajutor! Lingurița grijulie îmi deschide gura mie. Așa mai merge, zic, dacă mă ajuți un pic. Dar e timpul să fac baie. Apa intră în odaie cu volanele albastre. Ne adresăm măriei voastre. Cum doriți să fiți spălat? Uite așa, culcat în pat. Cum doriți să fiți lăut? Uite așa, în așternut. În țara lui Mură în gură, caște o gură cât o șură și îndată îți pică în ea tot ce vrei și tot ce vrea. Sărmăluțe în foi de viță, supă caldă, tocăniță, cozonac, compot, halviță, cărnăciori și ciulama, murături, etc. Am mâncat de m-am umflat, nu-i nimic. O macara, iată că pe sus mă ia și mă așează după plac, colo în umbră într-un hamac. Huța, huța. Ei, ce să zic, bine când nu faci nimic. Lecțiile stau pe masă, dar de lecții nici nu-mi pasă. Stau și moțe în hamac, ele singure se fac. Dragă aritmetică, nu știu ce te împiedică să rezolvi vreo 3 probleme. Vezi că eu de flacuri nu am vreme. Draga mea gramatică, nu fi antipatică, nu fi zău nesuferită și transcrie într-o clipită exercițiile mele. Vezi că eu n-am timp de ele. În țara lui Mură în gură am prieteni pe măsură. Vreți să vi prezint cumva? S-a făcut, poftiți încă. Ăsta-i puiul plin de muște, ăsta-i lică vreagăluște, ăsta-i miță strâmbănas, ăsta-i duță mieluri gras, asta-i sanda somnungene și ăsta-s eu, burduf de lene. Toată ziulica, ați văzut, nu fac nimica și programul se încarcă. Astfel, nu e de mirare că ceva îmi bie parcă și mă trage la culcare. Mi-e somn de pic. Și apoi, prea mult am vorbit cu voi. Când vorbesc mai multișor, obosesc îngrozitor.